Băi, fraților, voi vedeți ce se întâmplă în țara asta, mă? Băi, trag un semnal de alarmă foarte puternic pentru toți oamenii. Chiar acum m-au restricționat din live. Mi-a scos live-ul pe motiv că-l susținem pe Călin Georgescu. Băi, hoții, dracu, băga mea și pula în ea din țară și morților și în rasa lor. Băi, fraților, haideți să facem la un fel. Nu ne certăm, nu facem ură, nu facem discriminare, dar dați mesaje în privat mie, cei care vor să mi se alieze, și să rezolvăm problema asta. Dați-mi mesaje în privat. Dați-mi mesaje în privat să putem să ne recâștigăm țara. Nu poate să ne facă nici Ciolacu, bag pula în Ciolacu și în Loasconi și în guvernarea voastră de hoți și în rasa voastră de hoți jegoși. Băi, trag semnal de alarmă către toți prietenii mei. Am 10.000 de urmăritori aici. Dați aici, fraților, toți aici către mine mesaje care vreți să mergem să ne câștigăm țara înapoi. Băga mea și pula dacă ne-a... Băi, am ajuns sclavi în țara noastră, mă. Băi, am ajuns sclavi în țara noastră, mă. Băga mea și pula nea din țară, care a murit străbunicii noștri pentru ea. Băga mea și pula în rasa ei din țară, să-mi bag și în hoții morților măsii. Băi, dăm aici, toți aici, toți prietenii mei care vreți să mi se alături. Dați-mă aici, vă rog frumos, mesaje în privat și discutăm în privat, pe site-uri private. Hai, v-am pupat!